A cui e replica? Oh. Merge așa o șampanie. Cred că este replica Mihaelei Prosan. Mergea așa o șampanie, ce... Aoleo! Doi bărbați frumoși în același loc. Nu prea vezi asta des la noi în sat. Magda Catone. Doi bărbați frumoși în același loc. Nu prea vezi asta des la noi în sat. Te prinde evantaiul ăla. Magda Catone îi zice... Claudia. Ah! Nu cred! Vai! Asta am auzit-o, da! E a lui Bogdan Albulescu. Te prinde evantaiul ăla. Hai, lasă pistolul jos. Eu lui Ciprian. Nu. Smarandache! Mihai Smarandache! Am știut. Hai, lasă pistolul jos. Îmi pare extrem de rău că s-a ajuns până aici. Toate personajele. Mamă, și știam tot. Ciprian Teodorescu. Nu. Îmi pare extrem de rău că s-a ajuns până aici.